Dumnezeu să vă binecuvinteze! Am revenit cu o următoare lecție, tot împreună cu Benny Hinn. Voi traduce din nou despre o altă temă, este vorba despre profetic. Haideți împreună cu mine să fim foarte atenți și concentrați, pentru că avem foarte multe lucruri de învățat. Amin. O să începem. Vreau să termin de vorbit despre profetic și vreau să-ți vorbesc despre dezvoltarea Domnului profetic. Mă rog astăzi să-ți binecuvintezi pe oamenii tăi dulci, să le vorbești, Domnule, și să faci lucrurile atât de clare și atât de simple, pentru ca toată lumea să le înțeleagă în Iisus, Sfântul Glorios, numele iubit. Amin. Și oamenii lui Dumnezeu au spus amin și amin. Bine, încerc să-mi dau seama dacă camera este aici sau aici. Camera este pe această parte. Bine, bine. Acum, ascultă. Lasă-mă să citesc mai întâi Corinteni 12, 3, 1. Nu știu, că n-a pus punct, virgulă la traducere aici, deci nu știu. Înainte de asta, dar a acoperit cu seriozitate cele mai bune daruri, în regulă. Așa că hai să vorbim despre cum dezvolți bine profeția. În primul rând să ne dăm seama că profeția a fost o parte foarte vitală a bisericii primare. Să stau puțin mai tare. Așa. Acolo mai departe. Și dacă pot să o țin, chiar și eu, bem o ceașcă de ceai. Ei bine, de ce nu beți ceai cu mine, oameni drăguți? Bine, în regulă, pentru că nu vreau să continui. Ajung pentru că atunci când eu fac asta, în regulă, mulțumesc. El bea ceai, Benny Hinn, în acest video, și eu beau puțină cafea. Beți și voi ceva. Trecem mai departe. Haideți să ne concentrăm. Este foarte important despre profeție, repet. Așa că biserica primară a înțeles profeticul, a fost foarte vital pentru ei. Așa că profeția, când se face corect, îl aduce pe tatăl Rusarii să se întoarcă. Oh, nu, sunt bine, tace-te și stai jos. Zice acum la cineva. Asta e, băieți, suntem într-un loc frumos aici. Și îți mulțumesc bine. Scuzați, am citit ce vorbea Benny Hinn cu cineva aici. Eu citesc tot ce mi se traduce. Dar va continua această explicație despre profetic. Mergem mai departe. Ceea ce vreau să te ajut cu adevărat să înțelegi este cum mă conectez cuvântul când mișcările profetice acolo este o atmosferă necesară pentru profetul. Nu pot, el este a lui, este lipit de noi, noi nu putem profeții. Și așa cum v-am spus, deci există o mare diferență între profet și profeție. Așa că vorbim despre darul profeției pe care orice credincios îl poate dezvolta. Chiar dacă sunteți la o zi literalmente. Am învățat că în catacombe, când eram tânăr, am mers la o biserică numită Catacombele din Toronto, cu mii și mii de tineri. În fiecare joi noapte se adunau 3-4 mii și am devenit parte din conducerea surprinzător, pentru că sunt din Israel, doamna Murla Pashon, cum zice numele ei, și soțul ei Mary, nu știu cum, că nu știu să pronunț, ea a scris melodia, Jehova Ire. Când a scris în Canada și-au aflat că sunt din Israel și mă doreau să fac parte din conducere, literalmente la aproximativ 2 săptămâni după ce am fost salvat, gândește-te la 2 săptămâni. Și sunt într-un loc în care m-am gândit niciodată că aș fi putut fi. Sunt pe acea platformă. Închinarea a fost intensă.
Și imediat după această închinare, oamenii au început să cânte în limbi și au cântat în limbi pentru o lungă perioadă de timp. Iar catedrala a fost ca și cum ar fi bâzâit cu melodiile și suna foarte bine. Orientul Mijlociu ieșeau melodii pe care nu le-am auzit niciodată. Într-una din biserici occidentale, dar când cântam în limbi, este cântarea gregoriană. Știai că, da, când eram copil și mergeam la biserica ortodoxă grecească, cântau curioși despre curiozitate și curios despre asta. Era cântarea gregoriană despre care am auzit că catacombe de fiecare dată când cântă limbi, până în ziua de azi, când oamenii cântă în spirit, este ca și când cântarea gregoriană din nou este ca melodia lui Dumnezeu în rai și așa iubitor și așa uimitor, așa că au început să cânte limbi pe care nu le-am auzit niciodată. Așa, cu excepția în acea noapte, am simțit ceva peste tot în jurul meu. Am simțit nevoia să profețesc. Acum imaginează-ți că tocmai am fost salvat în doar 2 săptămâni și sunt sus pe acea platformă, în această catedrală frumoasă, numită Sfânta Catedrală lui Pavel, de pe strada Bloor, dar nu știu să pronunț. Și când am început să profețesc, am simțit că focul vine asupra mea. A fost prima dată în viața mea când am experimentat profetul la o vârstă foarte fragedă, ca creștin. Deci, primul lucru pe care vreau să-l spun despre asta, deoarece asta este cu adevărat important, că Părintele Rusalilor este eliberat atunci când eliberăm acel moment de credință și astfel profeția vine de la Spiritul Sfânt, de la Duhul Sfânt. Predicarea în mod natural vine din intelect. Profeția vine din inimă. Permiteți-mi să spun din nou, predicarea vine din intelect. Când predau cuvântul, când predic, știu ce o să spun. Asta e. Totul în mintea mea deja. Da, sunt încă dependent de ungerea Domnului, în mod natural. Dar când prorocesc, nu știu care va fi următorul cuvânt. Este complet din mâinile mele. Și de fiecare dată când se întâmplă, și aproape că am devenit cel care a profețit mai mult decât oricine altcineva în catacombe, când am fost acolo ani de zile. Și în fiecare joi au început să se aștepte să spun ceva din partea mea. Doamne, nu am făcut-o în fiecare săptămână, dar când am făcut-o, o liniște a căzut peste mii și mii de tineri. Dumnezeu m-a pus literalmente într-un loc în care am început să învăț curgerea profeției. Nu cred că cineva poate profeți dacă ei nu învață curgerea. Și curgerea nu este mentală. Așa că noi știm că citim în cuvântul lui Dumnezeu, cum atunci când Duhul Sfânt a venit peste ei, se spune că au profețit imediat. Acum trebuie să ascultăm la ceea ce spune Biblia aici. O să mă uit la Faptele Apostolilor 2:16. Nu traduce bine aici și vreau să mă și eu. Faptele Apostolilor 2. Vedem dacă aici. Unde Petru spune că acum aceasta este ceea ce a fost spus de Ioel. Se va întâmpla în zilele din urmă. Spune că Dumnezeu îmi voi turna. Deci, și se va întâmpla în zilele de pe urmă, spune Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste toată făptura și fiii voștri și fiicele voastre vor profeți. Și tinerii voștri vor vedea vedenii, viziuni, și bătrânii voștri vor visa visuri. De asemenea, peste robii mei și peste roabele mele voi turna în acele zile din Duhul meu și vor profeți. Și voi arăta minuni în cer deasupra și semne în pământ, dedesubt sânge și foc și negură de fum.
Cred că până aici. Asta citește și el acum, Benihin. Așa că este automat. Nu a spus că trebuie să meargă la școala biblică. Spune că fiii și fiicele voastre, adică la o vârstă fragedă. Dumnezeu nu a spus când au 20 de ani. Și apoi, dacă vă uitați la Faptele Apostolilor 19, versetul 6, 19, versetul 6. Secundă. Versetul 6. Și după ce Pavel și-a pus mâinile peste ei, Duhul Sfânt a venit peste ei și vorbeau în limbi și profețeau. Și în toată cartea, Faptele Apostolilor, vedem acest lucru iar și iar. Și unde a venit Duhul lui Dumnezeu, toți au profețit. Atât de rău, Faptele 19. Lasă-mă să merg la Actele 19. Așa. Ce se vede așa. O voi face încă o dată aici și am ceva să-ți spun, că poți, nu am auzit niciodată, despre cum să găsești fluxul, cum să te conectezi la flux, pentru că nimeni nu te poate învăța asta, cu excepția anumitor lucruri pe care le pot spune și pe care alții le pot spune, pentru că te ajută să ajungi la atmosfera în care curge fluxul. Ca să-ți pot arăta cum să intri în atmosferă, nu pot să-ți arăt cum să intri în flux. Numai Dumnezeu va face. Dar dacă ești în atmosferă, în cele din urmă, fluxul va veni și tu vei veni bine, parcă ar fi așa. Te voi purta așa, se spune, și când Pavel, citește Faptele Apostolilor 19 cu 6, când Pavel și-a pus mâinile peste ei, Duhul Sfânt a venit peste ei și ei vorbeau în limbi și au prorocit. Acum aceștia erau oameni care nu auziseră niciodată despre Duhul Sfânt. În acel capitol, care a început biserica din Efes, imaginează-ți întreaga biserică. Mai presus, începe oamenii care nu au auzit niciodată despre Duhul Sfânt și acum ei prorocesc, în timp ce și-au pus mâna peste ei. În regulă, numărul 2. Numărul 2, mai întâi, trebuie să înțelegem că atunci când curgem în profetic, curgem în foc. Dacă nu există foc, nu există profetic. Cu alte cuvinte, nu este mental, nu este pregătit. Este inima, care pur și simplu se aprinde. Și vei ști în momentul în care îți promit că nimeni nu va rata acel moment, în care focul se aprinde, așa cum a spus Ieremia, că am simțit foc. Și nu e ceva căldură. Tu simți că este o apăsare. Este ca și cum vei exploda dacă nu vorbești. Da, așa este. Asta mi se întâmplă și mie atunci când îmi vine o profeție. Este foarte adevărat și confirm acest lucru că mă aveți ca mărturie înaintea voastră. Așa, exact, identic din ce spune Benihin, asta se întâmplă atunci când am un cuvânt profetic. Trebuie să-l spun. Simt aici, exact cum a spus el. Pur și simplu și-ți vine, în Duhul tău simți puternic. Trebuie să spui ceea ce Duhul Sfânt vrea să spui. Ca și cum vei exploda dacă nu vorbești. Este o povară care nu este o povară grea. E adevărat. Este povara Domnului. Povara Domnului. Este profetică. Așa că nu sunt ca ceva ce duci mai departe pe spatele tău care este greu, în legătură cu ceva în tine care trebuie să iasă din tine. Se numește povara Domnului. Este foarte înflăcărat. Parcă dacă nu vorbești, vei arunca în aer. Numărul 2.
Numărul 2. Trebuie să-ți eliberezi credința. Da, e adevărat. Și vreau să adaug la mine, la profetic, atunci când profețesc. Dacă nu spun ceva, au fost biserici în care făceam parte și nu mi se dădea voie pentru că erau ei între ei și pentru anumite lucruri, ca să, probabil să nu se dea unele lucruri pe față, nu știu exact, care au mai fost, că nu mai mi-aduc bine aminte, dar nu mi se da voie și simțeam Duhul Sfânt cum se întristează și am zis, Doamne, Tu ai un mesaj atât de mult să le spui la oamenilor acestora și nu putea Duhul Sfânt pentru că simțeam Duhul acela de împotrivire din partea celor ce conduceau biserica și nu puteam pentru că simțeam chestia asta și te simți efectiv trist, simți că Duhul Sfânt este trist înăuntrul tău și îți vine pur și simplu și dacă ții în tine, te simți foarte rău. Mergi așa acasă cu apăsarea aia și întristată pentru că simți în același timp cum Duhul Sfânt e trist, că de ce n-ai putut să spui ceea ce Duhul Sfânt trebuia să spună acolo. Nu s-a putut din cauza împotrivirii lor. Duhul Sfânt vroia să le vorbească, dar mi s-a arătat că nu vroiau ei să asculte și așa mai departe. Mergem înainte. Deci Dumnezeu nu va depăși, vorbim despre profeție, da, nu va propăși proporția pe care i-o permiteți. Bine. Să ne uităm la Roman 12. Roman 12. Cu Biblia aceasta foarte mare. Așa. Scuzați. Roman 12. Haideți să vedem. Acest lucru este foarte important, așa că nu vă veți depăși mai mult decât cantitatea pe care o permiteți Duhului Sfânt să o folosească. Așa că spune că aveți daruri diferite, având atunci, citesc Roman 12:6, având așadar daruri care diferă conform harului care ne este dat, fie profeție, să profețim conform cu măsura credinței. În funcție de harul care ne-a fost dat. Dacă profeția ne lasă să profețim în funcție de ce proporție de credință, ce înseamnă asta, proporție? Înseamnă ceea ce sunt, nivelul meu. Dumnezeu nu depășește niciodată nivelul meu. Cu alte cuvinte, să spunem că nivelul meu este să îndemn. Asta este tot ce va face Dumnezeu prin mine sau prin nivelul meu pentru a edifica sau nivelul meu pentru a mângâia sau nivelul meu pentru a dezvălui secretele ascunse ale inimii. Depinde de nivel. Pentru că credința te aduce la un alt nivel. Așa că veți profeții și profete care merg la niveluri profunde. Stați puțin, dau puțin înapoi că am mers prea repede scrisul. Deci, repet, pentru a dezvălui secretele ascunse ale inimii, depinde de nivel. Pentru că credința te aduce la un alt nivel. Așa că aveți profeți și profete care merg la niveluri profunde, cum ar fi Robert Oral, a stat cu mine într-o zi și am spus că merg în librăria și mi-a dat o profeție foarte profundă. Dar aceasta a fost nivelul la care a permis credința să meargă, la care l-a adus. Așa că fiecare este ca unele niveluri. Poate sunt niveluri scăzute doar pentru a încuraja în principiu alte niveluri sau pentru a întări alte niveluri. Sunt pentru a mângâia alte niveluri, sunt pentru a avertiza și mai există și alte niveluri în profetic. Așa că Biblia este atât de clară și ascultă acest sfat uimitor. El spune să așteptăm slujirea noastră. Cel care învață despre învățătură, cel care îndeamnă la hirotonie, cel care dă
să o facă cu simplitate, El care guvernează cu sârguință, El care arată, Cel care arată milă cu veselie, astfel încât să știi unde este nivelul tău. Este ceea ce spune El, profeție. Trebuie să-ți găsești nivelul de credință înainte de a te muta. Și când îți găsești nivelul de credință, este foarte ușor să te eliberezi. Este foarte ușor. Așa că, bine, și tocmai ți-am spus mai devreme că profeția vine din Duhul Sfânt, nu din intelect. Acum, ceva care îți va ajuta nivelul de credință, cum îl crești, nivelul de credință, astfel încât să poți profeți la un nivel mai înalt, trebuie să primești zilnic cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că cuvântul aduce credință și credința clădește și credința zidește și credința ne înalță și ne ridică nivelul, astfel încât noi toți, știu că credința vine prin urarea lumii. Bine, așa că este foarte important să-ți creștem credința pentru un tărâm nou. Credința vine în urma auzirii cuvântului. Trebuie să auzim zilnic cuvântul lui Dumnezeu, citiți-l zilnic. Și când adăugați rugăciune dinamică cuvântului, ceea ce faceți este că ești depunerea cuvântului lui Dumnezeu în inima ta cu putere. Rugăciunea va permite să depuneți ceea ce citiți cu putere. Și asta vă va pune în poziția de a profeți. Va ridica nivelul de a profeți. Numărul 3. Numărul 3. Trebuie să învățați cum să operați în ungere. În momentul ungerea momentului. Scuzați, în ungerea momentului. Deci, când închinarea se ridică într-o slujbă, am fost cu Kuala Lumpur cu ani în urmă, predicând pentru o persoană din pastorul Tan, Joseph Prince, la acea vreme era director muzical, la om din Kuala Lumpur și am mers să predicăm. Vorbim cu ani în urmă. Și am fost uimit de ceea ce am văzut. Acum, în Canada, vom cânta în limbi. Mult timp, până când atmosfera a fost suficient de încărcată pentru ca oamenii să profețească. Pentru că poți. Nu profeții din Aleluia, nu, pentru că asta e mental. Cred că te-ai... Asta. Dacă cânt, atunci cântă sufletul meu, Dumnezeul meu, Salvatorul meu, ție, este mintea mea. Aleluia, glorie, glorie, glorie mielului. De multe ori, oamenii când cântă, nu chiar în ea. Pentru că pleacă din memorie. Nu dintr-un loc spiritual. Limbile provin dintr-un loc spiritual. Nimeni nu poate cânta limbi timp de o jumătate de oră, decât dacă sunt într-un loc spiritual. Vrei să spui ceva? Întrebarea este jos, așa că te pot auzi bine. El întreabă Benihim pe cineva acum. Motivul pentru care o fac Motivul pentru care o fac este că atunci când cânt cu mintea, cu înțelegere, nu sunt declanșând spiritualul atât de mult. Decât dacă Dumnezeu nu îmi dă un cântec nou. Cântă Domnului un cântec nou, pentru că a făcut lucruri minunate, mâna sa dreaptă și brațul său sfânt i-au dat biruință, care este în psalm. Tocmai ți-am cântat-o. Ți-am dat-o din Scriptură, cu un cântec. Așa că cântă-i Domnului un cântec nou, declanșează ungerea. Declanșează ungerea. Dar dacă cânt din memorie ceva ce am auzit, și am cântat în ultimii 30 de ani, 40 de ani din viața mea, își pierde puterea. Pentru că este aici, tărâmul sufletesc. Acum este doar o încercare, la un moment dat, asta devine islamul spiritual. Și acum văd că nu mă vedeți bine.
Nici chiar acum că este soare afară. Așa. Aici așa. Nu știu de ce se vede așa. Chiar nu înțeleg. Nu chiar nu se vede așa bine. Ok, continuăm. N-are importanță. Important să auziți. Tu cânti acel cântec suficient de mult timp, te vei conecta cu Isus. Și apoi nu te gândești la cântecul, nu te gândești gândindu-te la el. Doamne, dar ți-ar putea lua ceva timp până să fii în acea atmosferă. Limbile te aduc foarte repede. Acum, dacă nu poți cânta în limbi, nu poți să te prorocești. Să prorocești, nu e ceea ce este nevoie. Este acolo profetic. Da? Fiecare credincios este capabil să profețească problema. Să profețească problema este că nu permitem Duhului Sfânt să ne umple rezervorul. Pe cum te umple? Prin vorbirea în alte limbi, nu? Lasă vorbirea în alte limbi. Prin vorbirea în limbi primești revelații și vedenile mai clare sau când stărui după taina inimii omului sau să-ți descopere. Eu zic și din experiență. Eu când mă rugam în limbi, mai mult și mai clar profețeam. Foarte clar, direct la subiect. Și ceea ce ne umple limbile rezervorului. Îmi pare rău că nu mai avem timp de repetat. Este regulă, nu vă faceți griji, este totul să trăim, o să las aprins, nu vă faceți griji. Ceea ce poți să-ți închizi telefonul, îi zicea Benehila cineva acum. Întrerup, este bine. Ceea ce mi umple rezervorul tău este atunci când intru în limbi. Deci așa îți umple Duhul Sfânt rezervorul, tocmai ce ziceam. Că atunci când mă rog în limbi, în propria mea intimitate, îmi umple rezervorul. Deodată Dumnezeu îmi vorbește. Este uimitor. Pentru că rugăciunea în limbi eliberează ce interpretează, este egală cu profeția. Ai înțeles, dar este mai ușor să profețești când ai rugăciune în limbi. Da, e adevărat. Așa că învățăm cum să acționăm în aceea ungere. Atunci când începe să-i slujești Domnului cu un cântec nou, în engleză sau română, de exemplu în română și în Duhul, da? Și am descoperit de-a lungul anilor în Duhul că este mult mai rapid de profețit. Este adevărat, confirm. S-a întâmplat cu ani în urmă și a continuat să se întâmple pentru mine mulți ani în regulă. Numărul 4. Numărul 4 este sub aceea ungere. Nu spune nimic până nu auzi un anumit cuvânt. Pentru că nu știi ce urmează. Dumnezeu ne dă întotdeauna primul cuvânt. Așa că numărul 1 este un sentiment că trebuie să o fac. Numărul 2 eliberează în credință la acel nivel. Mă pot descurca cu numărul 3. Stârnește ungerea. Operează numărul 4. Numărul 4 așteaptă cuvântul. Și vei auzi. Îți promit că vei auzi un cuvânt, nu mental. Un cuvânt va prinde viață în tine. Chiar aici trebuie să spui că ți s-a întâmplat asta. Cu toții ne-am hrănit. Da, mie mi s-a întâmplat. Deci primești în Duhul tău, aici. Simți efectiv. Și nu trebuie efectiv să te gândești, vai, dar nu mai vine nicio comodă. Oare nu te forța. Lasă că în Duhul tău primești totul. În Duhul tău primești cuvânt. De exemplu, primești 2-3 fraze. Tu numai 2-3 fraze, dacă ai primit, poți să începi să dai drumul la vorbire prin credință, că restul le pune Domnul în continuare. Dar mergi prin credință, nu te îndoi. Și așa că dacă nu vorbești, iată ce se va întâmpla cu tine. Ieremia. Haideți să vedem. Capitolul 20. Din Ieremia 20. Și versetul 9. Cuvântul acela a devenit. Bine, permiteți-mi să spun asta. Apoi am spus că, de fapt, citesc versetul 9. Nu voi mai vorbi despre el și nu voi mai vorbi în numele lui, dar cuvântul lui a fost în inima mea, așa cum un foc arzător s-a tras în oasele mele. Era obosit de răbdare. Nu puteam să-l păstrez. Nu sta. Simțea urgență să rostească acel cuvânt, chiar dacă era doar un cuvânt, dar era ca și cum aș fi declanșat restul când eram copii.
Deci, de exemplu, când eram copii, obișnuiam să mergem la magazinul de studio, să cumpărăm benzină. Nu existau benzinării acolo. Poți merge și mergeam cu aceste mici oferte de Vespa, mai multe mașini de cele vremuri, când creșteam bine, trebuia să cumpere acel combustibil și toată lumea din fiecare casă avea câte un furtun mic. Despre asta și ne sifonam, lipim furtunul mic, în rezervorul mic. Mergeam la magazin și treaba era cam atât de mare. Și ne vom duce să cumpărăm combustibilul pe care l-am văzut pe Orientul Mijlociu. Am văzut-o acasă, nu am văzut-o în Orientul Mijlociu. Duceam acel gaz acasă și puneam furtunul acolo. Și făceam asta și scuipam peste tot, pentru că lucrul pe care îl primiți pe gustul nostru pur și simplu curgea, a umplut micul rezervor de benzină pe micuțul, ceea ce se numesc ei, căci în engleză Vespa, motocicleta, pe ciclomotor. Doar o umplem, așa funcționează. Lași un cuvânt și treaba curge din tine și apoi nu te poți opri. Îmi place. Scuzați-mă, dar Dar un alt lucru ți se va întâmpla dacă o faci. S-ar putea să simți un foc sau să simți asta. Ieremia 15:16 spune. Ascultă asta, este glorios. Așa că când Ieremia era pe punctul de a profeți, spune că cuvintele tale au fost găsite și le-am mâncat și cuvântul tău a fost pentru mine bucuria și bucuria inimii mele. Parcă ar fi un moment de bucurie. Trebuie să-i spui. Și în clipa în care vorbești acel moment, tatăl moment de bucurie, cuvântul, tată, cuvânt vesel, va curge ca și cum a ieșit gazul acela din rezervorul ăla și pur și simplu o va face. Nu opresc bine. Așa că, și știi că există o porțiune frumoasă în Psalmul 45, versetul 1, care spune că inima mea are dreptul la o chestiune bună. Cu privire la regele David, vorbea despre Mesia și a spus că nu o pot păstra. Și cuvântul profeției înseamnă să bule. Nu știu, dar înseamnă, tot în ebraic, înseamnă să bule. Asta înseamnă că nu este uimitor. Wow! Așa că poți căuta, așa că nu e când o spui. Asta este cheia. Asta este cheia când rostești primul cuvânt care curge, restul curge din el. Nu este un gând. Nu este un gând trecător. Nu este o idee. Este un cuvânt accelerat. Mare diferență între un gând trecător sau o idee și o lume accelerată în care simți independența în ființa ta. Tu trebuie să spui că... Trebuie să spun că s-ar putea să te uiți la cineva și să simți că trebuie să-i spui asta. Cum? Nu știu. Nu știi de ce. Și o spui. Și restul vine. Cu putere. În regulă. Numărul 5. Numărul 5 este foarte important. Trebuie să așteptați momentul potrivit. Pentru că momentul potrivit trebuie să învățăm starea spiritului. Este singurul cuvânt pe care îl pot folosi să învețe starea Spiritului Sfânt înainte de a vorbi. Parcă ar fi vulturul care stă pe acel munte în Deuteronom 32 și își întinde aripile. Cum pot discerne vântul? Niciun vultur nu se avântă vreodată. Ei așteaptă ca vânturile să fie corect și apoi fac asta și se înalță. Înălțimi mari. Profeția este aceeași. Tu aștepți ca acel moment frumos să fie cel mai intens moment. Atunci când obișnuiam să cântăm în Duhul, am învățat că atunci când eram tânăr, așteptam până când simțeam că devine foarte intens. Și nu a devenit intens la început. A devenit intens pe măsură ce mulțime a devenit-o. Unitate în Duhul este cel mai frumos moment de profețit. Pentru că atunci este Dumnezeu. Aleluia. Trebuie să aștepți unitatea și unitatea se întâmplă în închinare, dar închinarea, odată ce se transformă în cântecul Domnului, se trece la un nivel intens. Și acum ce se întâmplă? În închinarea, când oamenii cântă, nu se închină toți cei mai mulți dintre ei. Cântă, închinătorii sunt cei care vorbesc în limbi. Astfel cântăreții obosesc și se opresc.
am văzut că de ani de zile, știi că oamenii uneori sunt atât de obosiți încât de fapt stau jos. Am stat prea mult în picioare. Dar cei care intră în Duhul nu au nevoie să stea coborâți sau faceți orice, pentru că nivelul lor de energie crește. Pentru că închinarea reală întărește corpul, nu slăbește corpul. Cineva spune, sunt atât de obosit, bine că nu te vei închina și doar cânti. Dar dacă te închini, vei rămâne în picioare pe acele picioare timp de 10 ore și nici măcar nu simțeam. Că obișnuiam să ne închinăm la Catherine Kuhlman. Atât de mult aceste slujbe durau 5 ore și se simțea de 5 minute. Pentru că oamenii voiau să fie acolo, erau disperați să se întâmple un miracol în cruciadele noastre. Dar am văzut oamenii așezându-se în biserici. Sunt atât de obosit după 10 minute că vor să se așeze. Bine. Nu vei merge niciodată la cele nivele, precum vulturul, dacă vei sta jos, pentru că sunteți obosiți, pentru că totul este carne. Atunci este tot trup. Dar când există o închinare intensă în oameni, ei vor întotdeauna să depășească faptul că vor să intre în cântecul Domnului. Așa cum este numit în Biblie, care cântă în spirit, așa cum a spus Pavel, voi cânta cu înțelegere și cu Duhul. Există o lume complet diferită în aceste lume și aici curge profetismul. Este în tărâmul spiritual. Așa că, lasă-mă să-ți dau numărul 6 și apoi numărul 7 și am terminat. Trebuie să înveți nu doar starea de Duhul al lui. Duhul Sfânt trebuie să înveți, să discerne gândurile Duhului Sfânt, înainte ca profeția să vină cu putere. Adică, asta va fi puțin dificil de explicat. Înainte ca un copil să meargă, el se târăște cu putere a vântului. Este atât de necesar pentru ca profetul să aibă dreptate. Știi cum când zburăm într-un avion, există un moment în care vântul face asta. Așteptăm asta și Dumnezeu va apărea mereu așa. Dar dacă eu proroc, sunt și vântul este slab, profeticul nu este intens. S-ar putea să am câteva cuvinte și apoi să mă opresc. Dar o profeție care atrage atenția mulțimii și Dumnezeu se mișcă prin tine cu atâta viteză și foc, este profeția care așteaptă cea mai intensă, vântul să bată, așa că sunt pe acel munte, sunt în starea aceea de vânt și sunt pe cale să-mi desfac aripile, dar aștept doar acel moment când vântul va trece pe lângă mine și ei nu vor trece niciodată în spatele meu. Așa am spus în viața mea. Obișnuiam să spună că ungerea vine în moduri diferite. Vine întotdeauna spre tine sau trece pe lângă tine. Depinde unde ești credința ta. Trebuie să te miști doar în acel moment când este cu adevărat intens. Profită de momentul, vezi? Da, foarte mult, dar este foarte, foarte, foarte greu să explici acel moment. Foarte greu, dacă nu ai fost acolo. Cu excepția cazului în care cineva care a profețit știe despre ce vorbesc. Exact. Și apoi înveți puțin, cu cât prorocești mai mult, cu atât ești mai mult. Înțelegi cum să discernești vânturile? Pentru că ți-ai spus bine, ultimul dintre profețiile mele, am profeții la un nivel scăzut. Nu am avut multe de spus. Nimeni nu a acordat atenție sau a fost atent câteva minute și apoi a pierdut. Apoi am pierdut. Dar dacă, când ai aflat că în acel moment vântul cel mai puternic te va purta mai departe, atunci oamenii îți spun, Merlo Watson s-a apropiat de mine, asta a fost după un an bun și mai mult, am tot profețit aproape, așa, cum măcar cel puțin o dată pe lună, poate chiar de 2 ori pe lună. Și s-a apropiat de mine, a spus că profeticul face parte din viața ta acum, așa cum tocmai ai plecat. Și nu știam ce a spus. Am aflat cuvântul Domnului care eram. Învăț cântecul Domnului pe care îl învățam. Și știi că profeția, adevărată profeție, nu are nimic de a face cu știu adresa ta, știu telefonul tău, pentru că asta nu este profeție. E cunoașterea gândului și lui Dumnezeu, mintea lui Dumnezeu. Știi ce să-ți spun?
acel Dumnezeu îți spune să-i spui și iată lucrul acesta este lucru pe care l-am văzut și aproape că am terminat. Niciodată nu mi-amintesc vreo profeție pe care am auzit-o în felul ăsta, că am uitat că mi-amintesc că până în ziua de azi se spune bine ce spune pentru edificare, îndemn și mângâiere, dar așteaptă, dacă nu mi-amintesc ce a spus bărbatul sau femeia respectivă, cum pot fi edificat mâine? Cum pot fi întărit mâine? Sau cum pot fi mângâiat când am nevoie? Așa că oamenii spun acum ce mi-au spus ei. Dacă nu ai înțeles, nu au auzit, într-adevăr nu a fost Dumnezeu. Pentru că atunci când nu-și amintesc, este pentru că este mental. I-a ieșit din minte, nu din inima omului, Domnului. Cuvântul lui Dumnezeu pătrunde în Duhul omului. Și nu vei uita ceea ce îmi amintesc până în ziua de azi. Fiecare profeție care mi-a dat-o din cer, chiar și în anii 70 pot să spun ce am fost, cine și cine mi l-a dat. S-a întâmplat la fiecare o singură dată. În regulă. Acum, numărul 7, am terminat. Wow! Agitați. Agitați cadoul. Cum amestecați darul citind Scriptura și rugându-vă în limba voastră pământească și apoi intrați în limbajul ceresc. De fiecare dată când citesc cuvântul, răstorn darurile lui Dumnezeu în viața mea, deoarece cuvântul lui Dumnezeu este combustibil, cuvântul lui Dumnezeu este putere, este combustibil pentru motorul meu. Domnule, în numele lui Isus, mă rog, vă rog băieți, vă puteți ruga în limbă cu voce tare. Doamne Dumnezeul meu, folosiți acest timp pentru a ajuta pe toți cei care ascultă și pe toți cei care au fost cu noi. Să elibereze profetul și, Doamne Dumnezeul meu, mă rog să faceți ungei pentru a deveni vasele tale care vor proroci, vor binecuvânta pe mulți în numele lui Isus. Lasă profeticul să curgă din ei, Doamne. Fă-i pe toți instrumente ale cuvântului Tău în numele lui Isus. Îți dau lauda, slava și cinstea lui Dumnezeu. Oamenii au spus amin. Poate fi necesar să asculți asta de mai multe ori pentru a obține ce am spus, dar cred că un lucru pe care l-am auzit cu adevărat este că este timpul, nu, da, încă un lucru pe care l-am învățat cu adevărat este momentul foarte mult și este timpul spiritual. Da, sincronizarea spirituală. Și sincronizarea spirituală se discerne doar atunci când ne aflăm într-o atmosferă numită locul înalt, care vine cu închinare. Închinarea ne aduce la locul înalt întotdeauna. Bine, binecuvântări pentru voi, oameni dragi, și este timpul să semănăm sămânță în lucrarea Domnului. Haleluia. Amin. Fiți mult binecuvântați de Domnul, deci acest discurs a fost vorba despre profeție. Shalom.